Știați că România are cei mai mulți lăbari de pe continent? Români sunt cunoscuți ca cei mai libidinoși oameni. Ei dau laba acasă, în autobuz, la serviciu, la școală, în timp ce conduc și chiar în somn. Cu toate acestea, România are un popor puternic dezvoltat, unii având ciocanul mai mare chiar și ca africani. Doar în Oltenia s-au înregistrat un număr masiv de spermatozoizi în râurile și lacurile din apropiere. Locuitorii au fost întrebați de ce își dau drumul în apa râurilor, iar 90% au răspuns că bat și fut ca mașina de cusut. Ei, nemai având unde să își dea drumul, au mărturisit că își dau drumul în Dunăre. Cu toate acestea, românii știu să facă un căcălău de bani. Ei folosesc schema Temo pentru a-și întreține familia. Dacă vrei și tu să faci bani din schema Temo, introduc codul din descrierea videoclipului și treci la treabă. Și nu uita că dacă nu-i dai în cap până iese laptele, nu ești român adevărat. Să-mi bag puna în Iohannis.